ai motocicletă, că ai dat, știi exact care e poziția, vis-a-vis de prețul, știi? Adică nu știu ce oferă ceilalți producători. Părerea mea este că la prețul la care este undeva la vreo 12.000 de euro, și la prețul la care am impresia, după părerea mea, eu zic că oferă foarte mult. Da, asta Foarte, foarte multe, foarte multe. Și adrenalină, și relaxare, și... Dar mie mi-a plăcut, e sigur. Răspunde la comenzi foarte bine, foarte, foarte bine. Foarte bine. Și motorul fiind în V, este elastic. E foarte elastic.